Revenirea la ora de iarnă se va face în 30 octombrie, duminică, atunci când dăm ceasurile înapoi. Ora 4 va deveni ora 3, ceea ce înseamnă că vom dormi mai mult cu o oră. În fiecare an, această modificare a orei se face în ultimul weekend din luna octombrie, în noaptea de sâmbătă spre duminică. În Uniunea Europeană a existat o dezbatere cu privire la schimbarea orei, dorindu-se în mare parte renunțarea la acest demers. România însă nu și-a exprimat poziția oficială atunci, arătau informațiile de la Bruxelles oferite de DC News. Unele studii arată că timp de câteva săptămâni după trecerea la ora de iarnă se înregistrează o creștere a numărului de accidente de circulație, dar nu din cauza schimbării orei, ci a faptului că se întunecă tot mai devreme pe zi ce trece, complicând vizibilitatea pe străzi și șosele.